Salutare toată lumea, numele meu este Badiet. Iar ăsta e un let's play de Minecraft Survival. Bineînțeles că eu să vă explic mai bine. Eu, fiind mai deștept, am uitat să filmez. În loc să încep filmarea, am crezut eu, fiind mai prostuț așa, de mintea mea, că am început. Și am vorbit, și am minat, și am făcut. Bine, că n-am făcut mare lucru, decât astea două, dar ca asta și cu astea le-am luat când zicea. Și un curs de gunoi. Și bineînțeles că eu sunt un prost. Bine, eu nu știu. Nu mă duce capul pe mine să știu că nu filmez. Și vorbeam continuu și când să văd că... Când să mă uit că... Văd că nu filmez. Și zic eu în gândul meu, păi ce-am făcut, mai? După, stați puțin, am filmat și Survivor Game și am câștigat aia, dar n-am filmat, nu nenică, n-am filmat. Am apăsat eu din greșeală pe F12 și s-a dus aia. Ce să mai zic? Acest episod va fi foarte scurt, pentru ca să vă anunț că facem un let's play. Cred că o să începem din nou let's play-ul. O să începem așa cum am filmat. Deci, salutare toată lumea. Și dacă v-a plăcut acest video, abonați-vă și dați un like. Pa, pa!